De tip flashmob în cadrul proiectului Școala și Educația Viitorul Tinerilor. Această activitate practic este legată de vizibilitatea în comunitate a Clubului Impact și Clubului Big Happy Family. Copiii, după cum ați observat, au pregătit foarte multe mesaje citate legate de educație, de școală, de viitorul tinerilor. S-a pregătit și un logo al flashmob-ului. Fii prezent, educă-te, viitorul nu se construiește în absența ta, după cum ați văzut. Sigur că pe celelalte postere au fost prezentate și numele proiectului nostru. Și bineînțeles și ceea ce înseamnă impactul. Pentru copii, sper că a fost așa o activitate mai mult distractivă, dar mesajul nostru a fost unul foarte clar. Tocmai de aceea am invitat și alte școli să participe și am ales această locație pentru că ne-am gândit că în parcul orașului de obicei vine și altă lume, poate cu copii mai mici sau poate cu mici sau, eu știu, am văzut la un moment dat un domn mai cu experiență de viață, să spunem, care chiar s-a oprit și a citit câteva dintre mesajele elevilor. Eu m-aș bucura tare mult dacă mesajul nostru ar merge dincolo de gardul viu al părculețului și cei care au fost astăzi prezenți, nu ca participanți și spectatori, să fi înțeles care este mesajul copiilor și până la urmă de ce este important să venim la școală? Educația, sigur, poți să o faci, poți să primești educație și acasă, dar poate că în ziua de astăzi foarte mulți dintre elevi au o problemă, pentru că părinților sunt plecați departe și poate sunt lăsați în grija bunicilor sau altor rude care poate nu se apleacă îndeajuns asupra educației lor. Și probabil că se mulțumesc cu
faptul de a le da niște lucruri materiale, bani să-și cumpere nu știu ce telefon sau laptop și atunci cumva ar vrea să înlocuiască acest lucru. Sigur, școala are un rol foarte important, tocmai de aceea ați observat în prima parte a flashmob-ului elevi care citeau. Vreau să vă spun că acele cărți pe care ei le-au citit deja au ales să le doneze. Deci pe fiecare carte le-am scris că va fi donată cu ocazia acestui flashmob în cadrul proiectului și au ales ei, nu știu, cui le-au donat, oamenilor mai în vârstă sau elevilor, altor elevi din alte școli. S-au gândit că așa mesajul lor ar ajunge mult mai ușor la cei care astăzi au asistat la flashmob. Și apoi ați văzut acea mobilitate cu mesaje. Vreau să vă spun că este foarte important pentru școala noastră și nu numai să fim atenți la ceea ce se întâmplă în jurul nostru și așa cum s-a scris în acel logo pentru flashmob, să fii prezent, că viitorul nu se construiește nici în absența mea, nici a ta, nici a tuturor.